poveștilor la gura focului de tabără, dar și al miturilor antice i-a fascinat pe oameni încă din cele mai vechi timpuri ale existenței lor. Trăind sub cerul liber, oamenii din vechime au observat schimbările celeste și au urmărit modul în care se mișcă stele de pe voltă. Luna părea că se mărește și că descrește, iar meteoriții brăzdau cerul din când în când. Cu timpul, oamenii au observat că unele fenomene se repetă și așa au apărut cele din tâi calendare. Odată cu stabilirea ciclului astronomic anual, s-a putut dezvolta agricultura. Primele civilizații și-au întemeiat așezări stabile, înfloritoare. Hărțile cerului, prin gruparea celor mai luminoase stele în anumite constelații, ceea ce a dus la dezvoltarea navigației, a comerțului și la încurajarea explorărilor geografice. Astronomii antici nu aveau o înțelegere științifică a legilor care determină tiparele cerești. Gânditorii lumii antice vedeau universul încă prin prisma mitologiei. Grecii antici au fost cei din tâi care, prin o abordare intelectuală riguroasă, au făcut primii pași în separarea astronomiei de vechile mituri cosmogonice. Minți strălucite ale antichității, precum Pitagora, Eratosthene, Apoloniu și Ptolemeu, au contribuit la dezvoltarea unui sistem științific complex, capabil să prevadă fenomenele astronomice. Observând mișcarea celorlalte corpuri cerești în jurul planetei noastre, vechii astronomii greci au plasat Terra în centrul cosmosului, concepând astfel sistemul geocentric. Aristarh din Samos a fost primul astronom care a propus modelul heliocentric, plasând Soarele și nu Terra în centrul Universului, în mediul urban. Cu ajutorul acestora putem observa în profunzime spațiul cosmic și, prin negura timpului, descoperim un univers de neconceput pentru oamenii lumii antice. Un univers evident, activ și dinamic, în care jocul vieții și al morții se desfășoară la o scară care îi copleșește pe toți aceia care îl studiază. În ultimii 50 de ani am pătruns în spațiul cosmic, abandonând constrângerile gravitației și inaugurând o nouă eră a explorării spațiale. Grație programelor spațiale am putut observa planeta noastră dintr-o perspectivă externă, ca pe o planetă fragilă, o planetă de un albastru azurii, care orbitează Soarele, o lume înspăimântător de vulnerabilă în tumultul spațiului. Tehnologia spațială ne-a schimbat modul de viață, precum și percepția asupra lumii în care trăim. O lume definită de hărți și